Nici în vacanță, mijlocașul Ciprian Deac nu poate să stea departe de CFR. Fotbalistul, care evoluează în prezent la echipa FC Aktobe din Kazahstan, a donat și el un tricou vișiniu cu numărul 7. Și, surpriză, acesta a fost cel mai disputat în cadrul licitației. Un fan a scos din buzunar 2000 de lei pentru echipamentul de joc. Ziceam ceva? Deocamdată nu, dar o să achiziționez. Pentru că mă bucur foarte mult că sunt aici și mă bucur că pot ajuta acești copii. Fotbaliștii și oficialii de la CFR Cluj au fost impresionați de poveștile copiilor orfani de care se ocupă Asociația Familii de Suflet. Pe lângă tricourile de joc donate pentru licitație, ceferiștii au și achiziționat o parte din obiectele de artă realizate de copiii din centrele de plasament. Președintele clubului, Iuliu Mureșan, a fost alături de jucători și a participat activ la licitație. A cumpărat câteva tablouri și un tricou de joc al fostului jucător de la CFR, Ionuț Rada. Tricoul donat de Rada a fost semnat de toți coechipierii săi de la Bari, echipa la care evoluează în acest moment. Cu toate că fotbal este tot mai sărac, e important cu cât putem să ne implicăm în asemenea acțiuni. Mă bucur că au venit jucători reprezentativi din echipă, care au suflet pentru acțiuni caritabile. Au fost la mai multe acțiuni caritabile acel grup de jucători care este prezent aici și de aceea sunt prezent și eu. E cel mai frumos lucru ca din cât ai să poți să ajut și pe alții. Nici capitanul CFR-ului, Mario Camora, nu a fost mai prejos și a achiziționat un tablou pe care a declarat că îl va păstra. Am și eu un tricou meu și am cumpărat și ceva acum că ai făcut copii, să ajutați pe ei și sperăm să săptămâna viitoare să putem să facem o vizită la spital, să, cum a spus, să ai o zi mai fericit ce a avut până acum. Vreau să fac parte din familia asta, să ne ajutăm și ea să zice mai important pentru noi.